Bună ziua, stimați telespectatori! Continuăm în emisiunea de astăzi să aducem lămuriri cu privire la formatul diviziei B, la beneficiile acestui nou mod de disputare a partidelor. Ca de obicei, domnul Alin Toma alături de noi și invitat de asemenea, prima dată la noi în emisiune, domnul Alin Câmpeanu, care este președintele Clubului Sportiv Vados din Arad. Și bine ați venit din nou să continuăm discuția. Bună ziua! Sunteți membri în Consiliul Director al Federației Române de Șah. Aveți un cuvânt de spus și eu sper ca noul format să aducă multe îmbunătățiri șahului de la noi din țară. Acum, care doriți să spuneți câte ceva despre beneficii, de ce a fost nevoie să schimbați sau de ce ați simțit că este un pas important acesta să schimbați formatul al diviziei B la șah? Sigur că interesul, o să încep eu cu permisiunea dumneavoastră. Da, sigur. Sigur că se simțea nevoia unei schimbări, nevoie imperativă, aș spune chiar, datorită interesului tot mai scăzut al echipelor față de vechiul sistem. Numărul echipelor care au ajuns să participe în vechiul format al diviziei B ajunsese să fie foarte, foarte mic și atunci continuarea în vechiul sistem nu-și mai avea rostul. Și de aceea, practic, se simțea nevoia unei schimbări. Acum, sigur că întrebarea era încotro să o luăm și cum să facem această schimbare. Și sigur că am ales să urmăm modelul țărilor dezvoltate, să zic așa, mai occidentale și mai dezvoltate și în privința șahului. Deci ați dori să măriți, cum a venit, baza de jucători și totodată să competițiile acestea la nivel național să devină mai interesante, să nu însemne orientarea jucătorilor de șah doar la competițiile private organizate în diverse locuri și astfel să nu se limiteze doar jucătorii de vârf să participe la aceste divizii. Exact. Da, dar practic e vorba să stimulăm jucătorii amatori de la echipe mici ca să participe și în acest sistem competițional pe echipe, astfel încurajând echipele cu jucători poate mai jucători amatori, efectiv, nu? Mai puțin consacrați să participe în sistemul competițional, pentru că nu toți jucătorii au avut șansa să joace în divizia A sau în Superliga. Și însă marea masă a jucătorilor, sigur, și-ar fi dorit să participe într-un sistem pe echipe. Mă rog, acum vechiul sistem, din păcate, nu le-a oferit această posibilitate. Pe de o parte, poate din cauza costurilor mai mari de participare. Nu știu, mi-e greu să spun totuși exact care toate motivele pentru care șahiștii, așa, în general, sunt, să spunem, mai introvertiți sau se bazează fiecare pe studiu, foarte mult pe studiu individual. Așa, cumva, mi se pare că dați șansa ca acei jucători amatori să aibă și antrenori, să aibă echipă, să fie cunoscuți mai bine de în mediul șahistic, deci nu doar că participă la unele competiții care pot fi locale și care nu aduc așa notorietate cum ar fi divizia B, dacă se încadrează în echipă, într-o echipă cu antrenor, cu tot, cu tot ce înseamnă acest lucru. Cred că asta e un avantaj. Acum, comparativ, cum ați ales țările occidentale ca model, ca număr de jucători în divizia, echivalentul în divizia B la noi și față de diviziile B din celelalte țări, este o diferență foarte mare?
Sigur că e o diferență, e o diferență mare, de exemplu, bine, și dacă numai dacă luăm Ungaria, e o diferență mare, pentru că ei au structura foarte bine de echipe până la sistem județean, foarte bine pusă la punct. În Germania, la fel, sunt o grămadă de ligi organizate ierarhic, cu foarte, foarte multe echipe implicate. Acum, sigur că încercăm încet, încet să dezvoltăm și noi mai mult, poate, latura asta a șacului amator, să ținem jucătorii amatori prinși într-o competiție, să simtă că fac parte din club și clubul îi respectă, deci apartenența lor la club prin participarea la această competiție. Și, mă rog, toată se creează așa o coeziune între jucători și alt entuziasm așa în privința acestei participări. Și cum, prin acest sistem, cumva, deci valoarea individuală a jucătorilor, în principiu a mai multor jucători, va crește. Ce alte beneficii mai vedeți? Alin? E un lucru important pe care îl văd, este șansa de a se forma niște echipe, să zic, locale, care o să atragă juniorii care la un moment dat ei termină junioratul, deci depășesc vârsta de 20 de ani și nu mai pot să fie juniori. Din păcate, la noi foarte mulți care depășesc această vârstă se lasă de șac pentru că nu mai sunt susținuți. Deci, în general, până la 20 de ani sunt cluburi școlare, palatele copiilor care îi susțin și dintr-o dată ei intră, să zic așa, în lumea adulților și nu se regăsesc. Nu îi ajută nimeni și le este foarte greu. Prin această divizie ei pot, să zic așa, să se lipească la o echipă și să continue cu costuri reduse, să participe și să fie un imbold pentru progresul lor. Deci asta este, părerea mea, cel mai mare beneficiu care îl văd acestei divizii. Și un alt beneficiu care iar este clar este faptul că ai o altă vizibilitate în momentul când participi la o competiție timp de 5-6 luni. Se poate vorbi în ziare despre scorurile, astăzi a câștigat o echipă, mâine câștigă cealaltă. Din păcate, noi până acum ne duceam, să zic, într-o stațiune unde nu ne vedea nimeni. Desfășuam competiția în 10 zile și după aia ne întâlneam la anul. Deci, părerea mea, aveam o vizibilitate foarte, foarte redusă. Ca să te completez puțin aici, Alin, sigur că chiar am încurajat echipele participante să încerce să-și facă mici evenimente din meciurile de acasă. Să implice, poate, comunitățile. Sunt echipe din orașe mici care e important să simtă comunitatea locală, să o simtă aproape, să facă mici evenimente chiar de presă. Și toate astea poate să le atragă chiar noi oportunități, noi sponsori și poate să ducă mai departe la dezvoltarea șacului în zona respectivă. Da, în ideea aceasta pot să se dispute și la terase, într-un locuri, să zicem așa, open space, în care pot să vină oamenii sau mai veni spectatorii mai ușor să aibă acces și poate chiar s-ar putea lipi anumite concursuri locale de șah în paralel pentru copii, pentru alte concursuri care au altă miză. Deci se pot disputa în paralel. Sigur, se pot crea tot felul de evenimente conexe, da. Una dintre problemele noastre este faptul că într-o competiție de șac trebuie să fie liniște, dar am putea, exact cum ai spus, de exemplu la un mall, să desfășurăm acest meci, poate pe un ecran mare câteva partide să le afișăm. Sunt convins că cei care vin la cumpărături ar mai pierde, să zic, câteva minute și s-ar uita la partidele pe care le jucăm noi. Iar împotriva zgomotului se poate
cu o pereche de căști pe care o pui deasupra urechilor, poți să ai liniște și poți să rezolvi acest disconfort asupra gălăgiei din jur. Deci s-ar putea găsi soluții ca să putem să fim vizibili, altfel dacă ne închidem într-o cameră, nu ne vede nimeni că jucăm, pur și simplu avem mult de pierdut asupra vizibilității. Și de inventivitatea și de creativitatea conducătorilor de echipe, de a găsi mijloacele de a profita de avantajele acestei competiții și de a găsi mijloacele mai bune de expunere. Sigur că desfășurarea meciului în cadrul unui bol, de exemplu, ar fi o oportunitate fantastică de expunere și de promovare a șahului. Da, sunt convins că oamenii în general cunosc că nu trebuie să facă gălăgie și în special poate să deranjeze, chiar dacă ai căști, mișcarea prea aproape, mișcarea celor din jur. Și tot așa sunt convins că inventivitatea noastră se va vedea și în cum se vor desfășura în timp aceste etape și vom lua cei buni de la exemplele pozitive din alte, de la alte echipe concurente. Și totul va evolua probabil foarte frumos în continuare. Vreau să mai spun un lucru. În anii 70-80, partidele de șac se desfășurau cu spectatori, deci nu era absolut nicio problemă. Putem să vedem și în serialul care s-a văzut pe Netflix, Gambitul Damei, când protagonista filmului, când juca o partidă, era plin de spectatori, bineînțeles care stăteau în liniște, iar după desfășurarea partidei dădea autografe la ieșire, aștepta oameni ca să primească autografe de la protagonista filmului. Deci eu sunt convins că putem să atragem publicul să se uite la partidele noastre și de ce nu, să sperăm că o să vină și de la noi să ceară autografe. Dar dacă nimeni nu ne vede, nu ne cunoaște, de ce ne-ar cere autografe? Deci eu sunt convins că ar atrage partidele de șac, mai ales că sunt foarte, foarte mulți jucători care pe perioada pandemiei au redescoperit acest joc și au jucat pe internet. Multe partide de șac. Dacă ai pomenit de film, de Gambitul Damei, tot acolo, într-o anumită țară, s-a văzut că șahul, cel puțin atunci, a fost foarte popular și se juca în parcuri. Poate o să vedem din nou. Bine, la Cluj este în Parcul Central, este un loc unde se joacă, dar poate vom vedea în multe alte părți oameni atrași de joc și care vor începe să învețe, să joace tot mai bine și să ajungă în divizia B. Bun, alte avantaje care le-ar avea sistemul acesta? Da, cam asta ar fi în mare avantajele. Practic să încercăm să mobilizăm puțin șahul de masă, șahul amator și încet, încet prin această competiție să creștem numărul de jucători, să creștem numărul de cluburi participante în competiție. Sigur că anul ăsta avem un număr record de cluburi, 61, dar au fost și foarte multe cluburi care și-au exprimat dorința de a participa, dar cumva au fost timpul prea scurt pentru a se organiza în acest an și și-au exprimat dorința de a participa anul viitor. Credem în succesul acestei competiții și sperăm că o să ajute șahul românesc. Da, Alin Toma, ultime cuvinte, așa, înainte de încheiere. Ce pot să spun? Eu sunt fericit că toate echipele din Cluj vor participa și anul viitor, automat, vom avea încă o echipă în divizia din Cluj. Poate CSM Cluj o să intre din nou în Superliga și eu sper să dezvoltăm, cum a spus Alin, șacul și să fie cât mai multe
echipe angrenate în campionatul nostru, care mi se pare foarte interesant. Eu aștept să văd la când vii la emisiunea următoare, după prima rundă de disputare, să văd niște imagini, să văd reacții, să vedem primele efecte ale formatului acesta de competiție. Eu vă doresc succes, doresc succes la toți șahiștii și sper să crească numărul, este un joc foarte frumos. Vă mulțumesc pentru prezență, pentru lămuriri și la revedere. Mulțumim și noi, la revedere. Mulțumim, la revedere. Mulțumesc, stimați telespectatori, vă aștept la meciurile care se vor disputa în noul format al Diviziei B. La revedere!